Salut, mă numesc Alex și astăzi vom configura un sistem bazat pe platforma Haswell de la Intel. Sunt procesoare noi, recent apărute și vă pot spune ceva în materie de inovații. Tehnologia de fabricație este pe 22 nanometri, socul este 1150, ce înseamnă că are 1150 de pin pentru că de obicei modelul socului reflectă numărul pinilor. Deci este un soclu nou, nu veți putea face un upgrade de la Ivy Bridge, deoarece socul acesta este 1155. Trebuie precizat din start faptul că nu este un progres mare față de Ivy Bridge. Cine are deja un procesor Ivy poate să păstreze, pentru că sporul de performanță nu este foarte mare. Recomand Haswell pentru cei care își cumpără un PC nou, care nu au unul, pentru că nu puteți face un upgrade. Trebuie să cumpărați o altă placă de bază. Sistemul pe care îl vom face azi va fi bazat pe gaming. Vom pune o placă video GTX 660 care va face un cuplu foarte bun cu procesorul i5 Haswell. Să trecem componente, încep cu procesorul, Intel, noutăți. Acum vine întrebarea, faceți overclock sau nu? Deci cele care au în denumire K sunt pentru overclock, pot fi overclockate. Sunt mai scumpe decât cele neoverclockabile, dar dacă vreți să faceți overclock, v-aș recomanda un cooler și o carcasă bună, pentru că coolerul stock nu știu cât de bun este pentru a face față overclock-ului. Eu astăzi o să vă arăt acest procesor. Eu zic că are tot ce trebuie. Uitați, are tehnologii, are Intel HD Graphics 4600, foarte bun. Cache 6 mega, suficient, arhi suficient, 4 nuclee, frecvență bună, un preț foarte bun. Îl adăugăm în coș. Acum placa de bază. Placa de bază 1150 de prima. Haideți să filtrăm presa acelea. Și să vedem. Acum ne interesează SATA 3, USB 3.0, conector suficient. Frecvență memorie suportă 1600. Noi vom pune astăzi memorie 1600 MHz, pentru că ăsta este standardul. Nu trebuie nici mai mult, nici mai puțin. Capacitatea RAM, nu cred că o să pună cineva 32 de GB, dar nu se știe. Sloturi memorii 4, SATA 3 4, USB 3.0 2, PS2, VGA, avem tot ce trebuie. Suportă Crossfire, SLI, foarte bine. Preț foarte bun, merge în coș. Acum vom pune placă video. M-am spus, placa video va fi GTX 660. Mergem pe plăci video. Mergem pe 2 GB, are 2 GB GTX 660. Aici, nu, mă scuzați. Stați mai o clipă. Deci aici, vă recomand cea de la Gigabyte. Are două culoare care mi se par ok. Stați să vedem. Da, deci pare ok. Arată bine. Da. Deci aceasta e. Am uitat să vă arăt back panel-ul la placa de bază. O facem acum. Deci back panel-ul, USB 3.0 sus în spate. Aici alte două USB 2.0, PS2, portul VGA, HDMI, audio, nu avem internet. Da, deci are tot ce trebuie. Da. Deci, până acum, 2000 de lei. Haideți să vedem
Să vedem un SSD. Nu, haideți să RAM să vedem. RAM nu ne culcăm, Corsair Vengeance 1600. Mai clipă, Corsair. Uh, Uitați aici. Dar nu, despre aceștia. Da, au radiatoare, deci nu se pune problema. Se încingă, rămân. Și punem aici la cantitate 2 de 1 giga de RAM. Așa. Acum SSD. Deci eu toate configurațiile cu SSD le fac. Haideți să vedem SSD-ul. Aici. Acum avem de ales ori acest Kingston, ori un Samsung acesta. Pentru 20 de lei, eu știu. Haideți să mergem pe acesta. Da. Primi și adapt. Nu. Asta dacă tu mă dați adaptor. Eu zic să mergem pe acesta. 120 de giga. Pe el puneți doar partiția C, cum ar veni, adică sistemul de operare plus programe. Nu puneți jocuri și multimedia, nu se merge la ora actuală. Pentru multimedia vom lua un hard disk. Nu, cine știe ce hard disk, nu știu, nu o mărime foarte mare, o capacitate foarte mare. 500 de giga cred că e ok, oricum. Dar ce, ori 500 de giga, ori 1 tera, mai mult de 1 tera nu e nevoie. Mega buffer, 64 de mega. Cred că luăm de 1 tera, că Western Digital de asta. Luăm de 1 tera. Seagate, Barracuda. Să știți că vă poate ajuta și rubrica de comentarii. Dar rămâne acesta la cât să ajung. 3179, o carcasă, la carcasă, și sus să mai avem carcasă. Vă recomand un Cooler Master. Hai să mergem pe preț, să vedem. Haideți să o vedem pe aceasta. 200 de lei. Haideți să ne uităm un pic la ea. Arată destul de bine, chiar îmi place. Cooler Master, sunt de încredere la capitolul carcase. Să vedem. Cred că rămâne aceasta, are review-uri bune. O punem pe aceasta. Acum Cooler Master sunt de încredere, de calitate. Acum, cu toate că n-ar fi trebuit la ultima, sursa. Aici, deci 3 branduri sunt pentru surse care sunt ok, Corsair, Seasonic, Certec. Se mai adaugă și Thermaltake, OCD, Fatality, mi se pare, sunt foarte bune. Enermax, de asemenea, sunt bune, dar nu o să merge pe Certec, pentru că sunt ceva mai ieftine și oricum, calitatea este foarte bună. O să luăm ceva mai mare, 700 de W, cred că va fi suficient. 80 plus bronz, deci 80% din curentul care îl consumă este transformat în curent folositor pentru sistem. Protecții tot ce trebuie, conectori are de toate, sursă modulară, nu este modulară, dar să știți că la modulare, dacă, cum să spunem, zonele acestea, dacă sunt, pot fi oxidabile și dacă se oxidează de periculos în așa că nu. Deci rail, da, să vedem puțin.
Da, eu zic că finisajele sunt ok. Oricum, Star Trek e o firmă bună. Când vine vorba de sunet, este foarte bună. Adăugăm un coș, 3700 de lei. Păi, cam atât ar fi. Mouse, tastatură și monitor e la alegerea fiecăruia. Bineînțeles, un monitor Full HD, diagonală minim 21 de inch. Aici rămâne la alegerea voastră. Eu zic că acesta este sistemul. Jocurile vor merge toate la maxim. Acum apar jocuri noi, cum ar fi GTA 5, le veți rula fără probleme. Deci nu veți avea probleme. Placa de bază suportă SLI, deci dacă mai vreți încă o placă Nvidia, puteți să vă mai luați încă una și fără nicio problemă va merge, va fi foarte bine. Iarăși RAM e foarte bun, hard disk ăsta SSD e foarte, foarte bun, carcasă foarte bună, deci e foarte, foarte ok. Păi, cam atât pentru astăzi. Sper că v-a plăcut configurația. Dacă aveți, eu știu, o propunere, o idee, eu în special o să mă ocup cu configurații. Puteți să vă, eu știu, să cereți tutoriale, de exemplu, vreți un tutorial cu un sistem de gaming până în suma X, eu pot să fac unul, vă voi arăta. De asemenea, aștept păreri, opinii. Eu vă mulțumesc, am fost Alex și astăzi am prezentat un sistem bazat pe platforma Haswell de la Intel